4 minute, 20 de mujahedini. Un transportor blindat de trupe, APC-70, urca târât o pantă la un unghi de 45 de grade de-a lungul unei cărări pentru capre, late de 1,5 m, peste o prăpastie de 300 de metri. Toate instrucțiunile spuneau același lucru. Un transportor blindat de trupe nu poate urca pante de munte. Unghiul maxim de urcare este de 30 de grade și asta pe pământ, nu pe stânci. Șoferul nu știa asta. Pur și simplu a accelerat la fund și a virat vehiculul de 8 tone într-o direcție în care nu ar fi trebuit să fie, în sus, pe munte, spre pozițiile inamice. Mujahedinii trăgeau de sus. Pozițiile lor de tragere erau proiectate să tragă pe drumul de dedesubt, în defileu. Erau antrenați să lupte împotriva coloanelor, ținte lente care se tărau de-a lungul șerpuitoarelor. Nimeni nu i-a învățat ce să facă când un colos blindat urcă pe un perete vertical cu 40 de km pe oră. Pietre zburau de sub roți. APC-ul urla derapând, agățându-se de fiecare cornișă. Mitraliorul de pe acoperiș trăgea aproape de la distanță. Distanța se reducea cu fiecare secundă. În 4 minute, APC-ul ajunsese la nivelul primului punct de tragere. În 4 minute, ambuscada dușmanilor se transformase într-un masacru. 20 de mujahedini. Restul au fugit de-a lungul crestei, aruncându-și armele. Coloana de dedesubt a rămas în picioare și a privit. Comandantul batalionului a spus mai târziu că nu-și putea crede ochilor. A văzut APC-ul târându-se în sus. A văzut pietre căzând de sub roți în abis. A crezut că va cădea. În orice clipă va cădea și se va prăbuși. Dar nu s-a întâmplat. Când totul s-a terminat, când coloana a trecut, când au fost numărate victimele și trofeele, mecanicului șofer i s-a spus adevărul. Tehnic, ceea ce făcuse era imposibil. BTR-70 nu este conceput să cucerească pantele muntoase. Centrul de greutate este greșit, puterea motorului este greșită, unghiul de urcare este critic. A ridicat din numeri, nu știa. Aceasta este o poveste despre cum ignoranța s-a transformat în salvare, despre cum un om a făcut ceea ce a fost greșit și a supraviețuit. Dar mai întâi trebuie să înțeleagă cine este. Defileul Panjshir, august 1984. Căldura este atât de intensă încât asfaltul se topește, aerul tremură peste stânci, praful plutește în aer într-un nor nemișcat. Coloana se întinde pe 2 km, 10 BTR-70, 4 BMP-2, 3 camioane cu muniție. În față este un tank T-62, un altul în spate. Se mișcă încet, nu mai mult de 20 de km pe oră. Drumul este îngust, un serpentin abrupt. Pe o parte este o stâncă, pe cealaltă o prăpastie. Tancul blindat din față este condus de locotenentul major Kravtsov. Are 42 de ani, este ofițer de carieră, în al 3-lea an în Afganistan, cunoaște munții, îi cunoaște pe mujahedini, știe unde să se aștepte la o ambuscadă. Șoferul mecanic este soldatul Andrei Volkov, 20 de ani, recrut, 4 luni în Afganistan, înalt, slab, brațele lui sunt lungi, viguroase, fața este bătută de vreme, arsă de soare. Ochii lui sunt deschiși la culoare, aproape gri. Părul lui s-a estompat, ajungând la culoarea paiului. Stă la comenzi, privind prin geamurile cu geam triplu, văzând drumul, pietrele, praful. Aude vuietul motorului diesel în spatele lui. Simte cum coca vibrează sub mâini. La stânga, spune Kravtsov în interfon. La stânga, Volkov, umărul se prăbușește. Da, Andrei conduce. APC-ul virează ascultător la stânga. Roțile din dreapta sunt la centimetri de margine, 300 de metri sub ele. Nu se uită în jos, ci doar înainte. Kravtsov stă în trapa cupolei comandantului privind pantele. În dreapta este un perete abrupt, în stânga este o stâncă similară, doar că în jos. Este o curbă înainte. Încetinește. Da. Viteza scade la 15. Virarea este făcută încet. APC-ul se înclină spre dreapta. Pământul de sub roți se revarsă. Pietrele zboară în prăpastie. În jurul curbei drumul merge drept, aproximativ 300 de metri. Apoi sunt mai multe șerpuituri. Menține viteza, spune Kravtsov. Volkov dă din cap, pedala de accelerație este apăsată, motorul urlă, APC-ul accelerează. Interferența șuieră în căști. Comunicarea este slabă în munți, dispare și apoi reapare. Al doilea vehicul. Ce mai faci? Întreabă Kravtsov. Bine, ne mișcăm, răspunde comandantul celui de-al doilea APC. Păstrați o distanță de 50 de metri cel puțin. Am înțeles. Coloana se tărăște mai departe. Andrei se uită la drum. Pietre, praf. Soarele bate prin geamurile cu geamuri triple. E cald, foarte cald. Cămașa îi e lipită de spate. Sudoarea îi curge pe tâmple. Își șterge fruntea cu mâna și apucă din nou comenzile.
Volkov, ai fost vreodată la munte? Întreabă Kravtsov. Nu, prima dată. Prima dată. Cum te simți? Bine. Kravtsov zâmbește. Minți, probabil că poți auzi. Andrei tace. Kravtsov are dreptate. E înfricoșător. Mai ales când te uiți în dreapta și vezi cum coboară pământul, cum un râu curge în defileul de dedesubt, unul mic, și de aici ca un fir. E în regulă, spune Kravtsov, te vei obișnui. Și mi-a fost frică prima dată, dar apoi mi-a trecut. De cât timp ești aici? 3 ani. Mult timp? Mult timp, este de acord Kravtsov. Dar în curând vom fi acasă, încă 2 luni. Andrei dă din cap. 2 luni. Mai are 8 ani. Coloana mai merge 1 kilometru, drumul se îngustează. Acum abia mai e loc pentru APC. În dreapta, o stâncă se apropie de drum, în stânga, o prăpastie. Ai grijă, spune Kravtsov, cad pietre aici. Andrei privește în sus, stânca dispare în cer. Undeva acolo sus se văd pete întunecate, probabil peșteri. Sunt dușmane acolo? Întreabă el. Nu știu, răspunde Kravtsov. Poate că sunt, poate că nu. Informațiile spun că defileul este limpede, dar informațiile nu au întotdeauna dreptate. Andrei se uită din nou la drum, praf, pietre, căldură. Merg încă 200 de metri și apoi Kravtsov strigă brusc. Stop! Andrei frânează brusc. APC-ul se oprește brusc. Motorul merge în gol. Ce? Întreabă Andrei, în șoaptă. Kravtsov stă nemișcat, privind în susul pantei. Andrei se uită și el, dar nu vede nimic. Stânci, tufișuri. Ce e acolo? Întreabă el în șoaptă. Kravtsov nu răspunde. Tace aproximativ 10 secunde, apoi își ia binoclul și se uită. La naiba, spune el în șoaptă. Ce? Ambascadă. Andrei Volkov s-a născut în 1964 în satul Krasny Luk, regiunea Vologda. 120 de gospodării, pădure de jur împrejur, un râu. Tatăl său era șofer de tractor, mama lui lăptăreasa, fratele său mai mare șofer, iar sora sa mai mică, elevă. O familie obișnuită, un sat obișnuit. Andrei era înconjurat de utilaje încă din copilărie. Tatăl său îl ducea la câmp, îl punea să stea în cabina tractorului și îi arăta manetele și pedalele. Uite, aceea e accelerația, aceea e ambreiajul, aceea e frâna. Andrei avea 7 ani, a ascultat memorând. Și aceasta este cutia de viteze. Vezi numerele? Prima, a doua, a treia. Tatăl său i-a ghidat mâna de-a lungul manetei, arătându-i cum să schimbe vitezele. Încearcă! Andrei a încercat. Maneta nu răspundea. Mâinile îi erau slăbite. E în regulă, a spus tatăl său. Vei învăța când vei fi mare. La 12 ani, Andrei conducea deja un tractor singur peste câmp, cu tatăl său stând lângă el. La 14 ani, îl conducea fără tatăl său în drum spre sat. La 16 ani și-a luat permisul de tractor. Fratele său l-a învățat să conducă un camion, un vechi ZIL 130. Cabina scârția, cutia de viteze troznea, dar Andrei iubea mașina aceea. O simți? A spus fratele său. Când schimbi vitezele, ascultă motorul. Îți va spune când e momentul. Andrei a ascultat. Motorul a uruit, a prins viteză, apoi sunetul s-a schimbat, a devenit mai înalt, mai ascuțit. Poftim, a spus fratele său. Acum. Andrei a strâns ambreiajul, a schimbat vitezele, zilul a tresărit, dar a continuat să meargă. Bravo! Învățase să asculte utilajele, să le înțeleagă, când motorul funcționa normal, când ceva nu funcționa, după sunet, după vibrații, după comportamentul lor. La 18 ani a fost înrolat în armată, 3 luni de antrenament, apoi misiune. Volkov, mecanic șofer al unui transportor blindat de trupe, APC-70. Andrei nu știa ce este un APC-70. Îl văzuse în filme, dar niciodată în viața reală. S-a așezat mai întâi în spatele comenzilor, în unitatea de antrenament. Instructorul i-a arătat instrumentele, pârghiile și pedalele. Frâna pentru șina din stânga este pe stânga, șina din dreapta este pe dreapta, pedala de accelerație este la mijloc, schimbătorul de viteze este aici. 8 viteze, 4 înainte, 4 înapoi. Andrei a dat din cap memorând. Pornește-l. L-a pornit. Motorul a bubuit. Deloc ca un tractor. Mai tare, mai ascuțit. Viteza întâi, accelerează. Andrei a apăsat pedala. APC-ul a tresărit. S-a oprit. Liniștit, a spus instructorul. Ăsta nu e un camion, are 8 tone. Andrei l-a pornit din nou, a apăsat pedala mai lin. APC-ul a început să se miște. În primele 2 zile, a condus în jurul terenului de paradă, drept înainte, viraje, întoarceri nu, obișnuindu-se cu vehiculul. În a 3-a zi, instructorul a spus: hai să mergem la terenul de antrenament. Terenul de antrenament este plin de râpe, gropi, noroi, vaduri. Hai, a spus instructorul,
Arată-mi ce poți face. Andrei a plecat cu mașina. APC-ul s-a aruncat în teritoriul inamic, a ieșit pe cealaltă parte, a trecut prin vad și a urcat un deal. Normal, a spus instructorul. Simți mașina? Andrei a simțit-o la fel cum simțea un tractor IL. A ascultat motorul, a simțit vibrațiile, a știut când să accelereze și când să încetinească. O lună mai târziu a fost declarat apt de serviciu și trimis la un regiment de pușcași motorizați. 3 luni mai târziu a venit ordinul Afganistan. A sosit la Kabul în aprilie 1984. Căldură, praf, munți de jur împrejur. A fost repartizat la un batalion cu sediul în Bagram ca șofer mecanic pe un APC-70. Comandantul era locotenentul major Kravtsov. Kravtsov l-a salutat rece. Nou? Da. Unde ați servit? Germania, regiment de pușcași motorizați. Aveți experiență? 1 an într-un APC. Ați fost în luptă? Nu. Kravtsov a dat din cap. Atunci veți fi. Aici sunt lupte în fiecare zi. Fie o ambuscadă, fie bombardamente, fie mine, obișnuiește-te. Andrei a dat din cap. Îți arăt mașina, a spus Kravtsov. S-au apropiat de APC. Era parcată pe o platformă lângă altele, murdară și prăfuită. Blindajul avea lovituri, zgârieturi și găuri de gloanțe. Uite frumusețea ta, a spus Kravtsov. Pornește-o. Andrei s-a urcat în haionul șoferului, s-a așezat la comenzi și a pornit motorul. Sunetul era diferit, nu ca la antrenament. Motorul lucra mai intens, se încorda. Auzi asta? A întrebat Kravtsov. Da. Motorul e obosit, are mulți kilometri, dar încă funcționează. Principalul lucru e să-l supraveghezi. Verifică uleiul, schimbă filtrul. Dacă auzi ceva ciudat, spune imediat ceva. Am înțeles. Andrei a ascultat motorul, un zumzet constant, niciun sunet străin, o bătaie, un scrâșnet. Normal, hai să mergem, a spus Kravtsov. Hai să facem o plimbare. Au ieșit din bază, drumul mergea de-a lungul aerodromului, asfaltul era spart, gropi. Împinge-l, a spus Kravtsov, e în siguranță aici. Andrei a apăsat accelerația. APC-ul a accelerat la 40 de km pe oră. Suspensia a bubuit peste gropi. Se auzea un zângănit și un clănțănit înăuntru. Obișnuiește-te cu zgomotul, a strigat Kravtsov. Așa e mereu pe aici. Au condus cam 3 kilometri, apoi s-au întors și s-au întors la bază. Bine, a spus Kravtsov. Conduceți bine. Mâine vom merge în oraș, un convoi. Unde? Kabul. Să cărăm marfă. Andrei a dat din cap. A doua zi au plecat într-un convoi, 8 transportoare blindate, 2 tancuri, 4 camioane. Drumul era plat, praful se ridica în coloană. Vizibilitatea era de vreo 50 de metri. Andrei a condus, privind prin geamurile sale cu geam triplu, și a văzut spatele camionului în față, nimic altceva. Kravtsov stătea în turelă, întorcându-și capul privind în jur. Au condus cam 20 de kilometri fără incidente. Relaxat? A întrebat Kravtsov. Nu, a răspuns Andrei. Minți, toți începătorii se relaxează gândindu-se. Dacă e liniște, e sigur. Dar aici e exact invers. Când e liniște, așteaptă-te la probleme. Andrei s-a încordat și a privit mai atent. Au condus încă 10 kilometri și apoi Kravtsov a strigat. Stânga! Imediat. Andrei a tras de manetă, iar APC-ul a virat la stânga. Chiar în acel moment, ceva a bubuit la dreapta. Pământul s-a ridicat. O undă de șoc a zguduit vehiculul. Lansator de grenade! A strigat Kravtsov. Mergi mai repede! Andrei a apăsat pedala de accelerație. APC-ul a țâșnit înainte. Exploziile au bubuit în spate, gloanțele au lovit blindajul. Nu te opri, a strigat Kravtsov, doar înainte. Andrei a apăsat pedala de accelerație la fund, cu mâinile pe manete. Inima i-a bătut puternic și gura i s-a uscat. Împușcături, explozii, vuiet, apoi tăcere. Ieșiseră din linia de foc. Stop, a spus Kravtsov. Stop! Andrei a frânat brusc, cu mâinile tremurând. Prima dată? A întrebat Kravtsov. Da, bravo, nu ți-ai pierdut capul. Andrei și-a șters transpirația respirând greu. Obișnuiește-te, a spus Kravtsov. Asta e viața ta de zi cu zi acum. Au trecut 4 luni. Andrei a pilotat 23 de avioane. Kabul, Jalalabad, Bagram, Cerikar. Convoaie, patrule, escorte. A fost atacat de 7 ori. Odată au lovit o mină. Apărătorul de trupe blindate a suferit o gaură la bază, dar toți au supraviețuit. De 2 ori au căzut sub foc de mortar. A învățat să conducă pe drumuri de munte, înguste, șerpuitoare, cu stânci de o parte și de alta. A învățat să asculte nu doar motorul, ci tot ce era în jurul său.
liniștea, vântul, sunetele din munți. Kravtsov a spus: în munți totul este diferit față de câmpie. Aici sunetul înșală. Ecoul pare să vină din dreapta, dar de fapt din stânga. Pare departe, dar în realitate este aproape. Trebuie să te obișnuiești. Andrei s-a obișnuit, s-a împrietenit cu mitraliorul. Serghei Costin, în vârstă de 23 de ani din Rostov, în al doilea an în Afganistan. Costin stătea pe acoperișul transportorului blindat de trupe lângă mitraliera KPVT, o mitralieră de calibru mare de 14,5 mm. În timp ce conduceau, Costin s-a uitat în jur, a întors turela și a țintit țeava. Când s-a oprit, a coborât scările, a fumat și a vorbit. De unde ești, Volkov?" a întrebat el într-o zi. Regiunea Vologda, un sat. Un sat, a repetat Costin. Bine, în Rostov avem un oraș, zgomot, murdărie, dar în sat probabil că e liniște. Liniște, a fost de acord Andrei. E o pădure în jur, un râu. Te plictisești? Eu da. Costin a dat din cap. Toată lumea se plictisește, și eu la fel. Dar nu te poți gândi la asta aici. Dacă începi să te gândești la asta, o să înnebunești. Trebuie să te abții. Au stat în tăcere fumând, privind munții. I-ai văzut vreodată pe dușmani alergând pe versanți? A întrebat Costin. I-ai văzut vreodată? Ele aleargă repede ca caprele, iar noi ne tărăm aici jos ca țestoasele. Andrei a chicotit. Dar avem blindaje. Blindaj, a fost de acord Costin, dar sunt de puțin folos când trag de sus. Niciun blindaj nu te va proteja de sus. Andrei știa asta, toată lumea știa. În munți, cel mai periculos lucru sunt ambuscadele de sus. Soldații au luat poziții pe pante, așteptând convoiul, trăgând de sus. Lansătoare de grenade, mitraliere, arme automate. Blindajul transportoarelor blindate putea rezista la gloanțe de pușcă automată, dar nu și la grenade. Gloanțe de calibru mare, de asemenea, nu. A fost un incident, a spus Costin, anul trecut. Convoiul trecea printr-un defileu, același prin care vom trece și mâine. Soldații au tras de sus, au ars 2 transportoare blindate ucigând 8 oameni. Restul au ripostat timp de 4 ore până au sosit întăririle. Andrei a tăcut. Nu vă este frică? A întrebat Costin. Mi-e frică, toată lumea se teme. Oricine spune că nu se teme, minte. Principalul lucru este să nu o arătați. Kravtsov apreciază acest lucru. Andrei dădu din cap. Kravtsov era un comandant strict. Nu țipa și nu înjura, dar cerea conformitate. Dacă dădea un ordin, îl ascultai fără să-l întrebi. Avea grijă de oamenii lui și nu începea niciodată o luptă, dar când trebuia, lupta cu înverșunare. Andrei l-a văzut odată în luptă. Au fost atacați într-un sat. Poștașii trăgeau din case. Kravtsov a ieșit din trapă, s-a ridicat în picioare în toată înălțimea lui și a tras rafale scurte din AKPM-ul său, precis. Apoi a coborât, calm, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Volkov, aprinde focul, a spus el. Plecăm. Andrei a aprins focul și au plecat cu mașina. În seara aceea, Costin a spus: ai văzut cum a tras Kravtsov? L-am văzut. Era mereu așa, fără panică, glacial. N-am mai văzut pe nimeni ca el. Andrei a fost de acord. Kravtsov era special, calm, încrezător. Dar în acea zi de august, când coloana a intrat în defileul Panșir, chiar și Kravtsov era neliniștit. Ambuscadă, repetă Kravtsov încet. Volkov, oprește vehiculul, nu te mișca. Andrei a ținut APC-ul în loc. Motorul funcționa în gol. Ce vezi? Întrebă el. O străfulgerare pe pantă acolo. Kravtsov arătă spre dreapta. La vreo 300 de metri înălțime. Cineva a fluturat o oglindă sau un binoclu. Andrei se uită prin geamurile sale cu geam triplu și nu văzu nimic, doar pietre. Poate mi-am imaginat. Nu, spuse Kravtsov, nu mi-am imaginat. Ridică radioul. Al doilea vehicul. Opriți-vă, întreaga coloană, opriți-vă, ar putea fi o ambuscadă. Un șuierat se auzi din căști. Am înțeles, suntem în impas. Coloana se opri. Kravtsov privi prin binoclu. A durat mult timp, cam 30 de secunde. Înțeleg, a spus el, sunt 2 în spatele stâncilor de pe margine. Ar trebui să trag? A întrebat Costin. E prea devreme, raza de acțiune e prea mare, nu-i vom ajunge. Ce ar trebui să facem? Kravtsov a tăcut gânditor. Andrei a așteptat. Inima îi bătea cu putere, avea gura uscată. Hai să mergem, a spus Kravtsov, încet. Dacă deschid focul, voi accelera la maxim. Ai înțeles, Volkov? Am înțeles. Costin, gata! Gata! Andrei a băgat APC-ul în prima viteză și a eliberat ușor accelerația. APC-ul se mișca încet, 10 km pe oră. Kravtsov stătea în turelă privind panta. Au condus aproximativ 50 de metri. Tăcere.
Încă 50. Tăcere. Poate că au plecat? A întrebat Andrei. Nu au plecat, a răspuns Kravtsov. Așteptând ce? Ca întreaga coloană să intre în zona de tragere? Andrei a înțeles, deștept. Nu lovi prima mașină. Așteaptă până urcă toată lumea și apoi acoperă-te cu foc. O ambuscadă clasică. Au mai mers încă 100 de metri. Apoi ceva exploda din dreapta, de sus, din mai multe puncte simultan. Mitraliere, lansatoare de grenade, arme automate. Gloanțele au lovit blindajul, au zângănit și au răsunat ca grindina pe un acoperiș metalic. Haideți, a strigat Kravtsov. Înainte, accelerație maximă. Andrei a apăsat pedala de accelerație. APC-ul a țâșnit înainte. Costin a deschis focul. Capăvătă a vuit cu rafale lungi. Gloanțele trasoare au zburat pe pantă. Spre stânga, a strigat Kravtsov. Spre stânga, Volkov, spre stâncă! Andrei a virat spre stânga. APC-ul s-a apăsat pe stâncă. Asta a îngreunat țintirea soldaților. Exploziile au bubuit în spate. Întreaga coloană trăgea. Vehicule de luptă pentru infanterie, tancuri și APC-uri. Focul era dens și continuu, dar nici soldații nu erau tăcuți. Trăgeau de sus, de pe ambele pante, într-un model încrucișat. Coloana era blocată. Stop! A strigat Kravtsov. Stop! Andrei a frânat brusc. APC-ul s-a oprit. De ce ne-am oprit? A strigat Costin. E un blocaj pe drum. Pietre, a răspuns Kravtsov. Andrei s-a uitat pe geamul cu geam triplu. Kravtsov avea dreptate. La aproximativ 100 de metri în față, drumul era plin de pietre înalte cât un om. Le îngrămădiseră intenționat până la coloană. O ambuscadă clasică din două părți. Blocaj în față, o stâncă în spate, fără scăpare. Înapoi, a comandat Kravtsov prin radio. Întreaga coloană, înapoi, întoarceți-vă. Dar nu avea unde să se întoarcă. Drumul era îngust, o stâncă pe o parte, o stâncă pe cealaltă. Coloana era înghețată, iar soldații continuau să tragă de sus, direct. Și apoi Andrei a văzut al treilea APC luând foc. O grenadă lovise spatele, în compartimentul motorului, și izbucnise în flăcări. Fum negru ieșea din trape. Oamenii săreau afară. 1, 2, 3, 4, nu au ajuns la timp. Muniția a detonat. APC-ul era sfâșiat. Andrei privea, incapabil să-și ia ochii de la el. Volkov, strigă Kravtsov, mă auzi? Te aud. Ascultă-mă, acum o să ne omoare pe toți. Ai înțeles? Am înțeles. Trebuie să facem ceva. Andrei tăcea. Ce era de făcut? În față se profila o prăbușire. Nu avea unde să se întoarcă. De ambele părți erau câte o stâncă și o prăpastie, iar soldații trăgeau de sus, ucigând unul câte unul. Kravtsov privea frenetic pantele, căuta o ieșire. Costin trăgea cu mitraliera, dar nu a fost de niciun foros. Soldații se ascundeau în spatele stâncilor, în peșteri, inaccesibili. Andrei se uita și el spre panta din dreapta, de unde venea împușcătura. Panta era abruptă, 45 de grade, poate mai mult. Stânci, tufișuri, poteci de capre. Poteci de capre. Își amintea de sat. Își amintea cum tatăl său îl ducea în pădure cu tractorul, pe niște poienile înguste și abrupte. Principalul lucru era să simt mașina și să nu-mi fie frică. Mașinăriile se tem când ți-e frică. Andrei s-a uitat din nou spre pantă, cam la 300 de metri în sus pe potecă, îngustă, abruptă, nebunească. Un APC nu poate urca acolo, asta e evident, dar nu există altă cale. Tovarășe locotenent major, a spus el. Ce? Kravtsov s-a uitat înapoi. Am putea încerca să urcăm. Unde? Acolo. Andrei a arătat în susul pantei, de-a lungul potecii, spre pozițiile lor. Kravtsov s-a uitat spre pantă, apoi la Andrei, apoi înapoi în sus pe pantă. Ești nebun? A spus el încet. Poate, a răspuns Andrei, dar altfel vom muri cu toții. Kravtsov a tăcut aproximativ 10 secunde, în timp ce exploziile bubuiau în jurul lui, gloanțele bubuiau și oamenii țipau. Și apoi Kravtsov a spus, încearcă. Andrei a întors încet APC-ul spre dreapta, spre marginea drumului. Roțile au ajuns chiar la margine, la 300 de metri sub ei. Volkov, ești sigur că ești în minți? A întrebat Costin de sus. Taci, a spus Kravtsov. Lasă-l să se concentreze. Andrei s-a uitat la pantă. Cărarea începea la aproximativ 5 metri de drum. Îngustă, stâncoasă, șerpuia în sus într-o șerpuială, cam 1,5 metri lățime, poate 2. APC-ul are 2,80 metri în diametru, plus antene, plus accesorii. Nu va reuși. Sau va reuși? Costin, a spus Kravtsov, scoate antena, repede. Am reușit. Costin a sărit de pe acoperiș, a deșurubat suportul antenei și l-a aruncat la pământ. Pregătiți, urcă-te înapoi, pregătește-te de foc. Costin s-a urcat pe turelă și a apucat mânerele mitralierei.
Andrei s-a uitat din nou la pantă. Primii 50 de metri sunt relativ line, cam 30 de grade. APC-ul ar trebui să o ia. De acolo se înclină. 40, 50 și BTR 70 are un unghi maxim de urcare de 30 de grade conform manualului. Dar Andrei nu citise manualul. Hai să mergem, a spus el. Viteza 1, accelerează. BTR-ul a tresărit. Roțile din față au derapat de pe șosea pe pământ, pe stânci, roțile din spate au urmat. Vehiculul s-a înclinat brusc spre dreapta cam 20 de grade. Totul înăuntru a început să se rostogolească. Carcase de cartușe, cutii, canistre. Stai! A strigat Kravtsov. Andrei a rezistat. Virează la stânga, compensează înclinarea. BTR-ul s-a târât înainte. 1 metru sau 3. Roțile s-au agățat de urmă. Vehiculul s-a nivelat. Acum botul era îndreptat în sus. Pupa s-a lăsat. Motorul a urlat. Turațiile au crescut brusc. Accelerați! A strigat Kravtsov. Andrei a apăsat pedala de accelerație până la capăt. BTR-ul s-a ridicat brusc. 10 metri. 20. Pietre au zburat de sub roți. Au bubuit sub fund și au căzut în abis. 30 de metri. Unghiul s-a lărgit. Botul s-a ridicat și mai sus. Andrei putea vedea atât de mult cer și stâncă prin geamurile cu geam triplu. 40 de metri. Motorul a uruit. Șenilele s-au agățat. S-au smuls. S-au desprins. S-au agățat din nou. Haide! A strigat Kravtsov. Haide! Încă 50 de metri. APC-ul și-a prins spatele caroseriei de o margine de stâncă și a rămas atârnat acolo. Șenilele s-au zvârcolit în gol. Blocate! A strigat Costin. Înapoi! A comandat Kravtsov. Volkov, dați-vă puțin înapoi. Andrei a cuplat marșarierul și l-a lăsat să meargă. APC-ul a alunecat 1 metru. Acum înainte, brusc! Andrei a schimbat în prima viteză și a apăsat accelerația. APC-ul s-a zdruncinat, a lovit baza stâncii, a zgâriat și a coborât. Încă 60 de metri. Calea a virat la stânga, îngustă, foarte îngustă. Andrei a virat. Șenila din stânga urma marginea, cea din dreapta se tăra de-a lungul stâncii. Stânca s-a zgâriat de margine, au zburat scântei. 70 de metri. Gloanțele au început să bubuie de sus. Soldații i-au observat și au tras în jos. Costin a întors turela și a tras o rafală. O a doua, o a treia. Îi văd, a strigat el, la aproximativ 100 de metri înainte, pe cornișă. Haide, i-a strigat Kravtsov lui Andrei. Mai repede! 80 de metri. Calea s-a abrupt. Un unghi de 50 de grade. APC-ul a încetinit. Se târa. Motorul a urlat la limită. Temperatura uleiului a crescut. Supraîncălzire, a strigat Andrei. Nu-mi pasă, a răspuns Kravtsov. Zdrobiți-l! 90 de metri. 100. 111. Gloanțele au lovit blindajul. Dens. Trasoarele au lăsat dâre strălucitoare. Costin a ripostat în rafale scurte. Precizie, ai doborât unul, a strigat el. Îl văd pe al doilea. 120 de metri. Calea a ieșit pe o zonă plată, lată de aproximativ 10 metri. Uite, a strigat Kravtsov. Întoarceți-vă! Andrei a întors volanul. APC-ul s-a întors pe platformă, acum cu fața laterală spre pantă. La 50 de metri în față erau vizibile pozițiile inamice. 5-6 trăgând în spatele stâncilor. Înainte, a comandat Kravtsov. Zdrobiți-i! Andrei a apăsat accelerația. APC-ul a înaintat pe suprafața plană. A prins viteză cu 20 de km pe oră. 30. Costin a continuat să tragă din mitralieră non-stop. Inamicul se grăbea și trăgea. Unii au fugit, alții au rămas. APC-ul s-a izbit de poziția lor cu 40 de km pe oră. 8 tone de oțel. Le-a sfâșiat adăpostul ca un cuțit prin unt. Pietrele au zburat și oameni. Costin a tras rafale lungi de foc asupra celor care alergau. Stop! A strigat Kravtsov. Andrei a frânat. O grămadă de pietre a rămas în spate. Telefon cu arme, al doilea grup, a strigat Costin. La stânga, la vreo 100 de metri, a comandat Kravtsov. Andrei a întors vehiculul de transport blindat, APC, și a continuat să conducă de-a lungul crestei, de-a lungul pantei. Al doilea grup de soldați, aproximativ 10 oameni, a tras asupra coloanei, fără să se aștepte la un atac în flanc. APC-ul i-a flancat. Costin a deschis focul direct de la aproximativ 30 de metri. Gloanțe incendiare perforante de 14 mm și jumătate i-au sfâșiat pe oameni. În 30 de secunde, totul s-a terminat. Al treilea grup, a strigat Costin. Alergă pe dreapta. Andrei s-a întors și a urmărit. APC-ul a alergat de-a lungul crestei. 40 de km pe oră, șenilele răsunând peste stânci. Soldații au alergat în sus pe potecă. Costin a tras doborând unul, apoi un al doilea, apoi un al treilea. Restul au dispărut după curbă.
Destul, a spus Krarovțov. Stai! Andrei s-a oprit. Tăcere. Doar vântul șuiera în antene și zumzetul motorului încins. Andrei s-a uitat la instrumente. Temperatura uleiului 120 de grade, în zona roșie. Presiune normală, turație mare, funcțional. APC-ul este în viață. Și ei sunt în viață. Volkov, a spus Kravtsov încet. Ești nebun? Andrei trebuie să fi chicotit. Kravtsov a râs zgomotos, aproape isteric. Am reușit, chiar am reușit. Costin a sărit din turelă. Fața era neagră de funingine. Ochii îi ardeau. 20, a spus el. Am numărat 20 de cadavre. Mai multe, a spus Kravtsov. Și cei care au scăpat, răniții, au fost duși. A luat radioul. Întreaga coloană. Acesta este primul vehicul. Ambuscada a fost înnăbușită. Repet, ambuscada a fost înnăbușită. Vă puteți mișca. Un șuierat s-a auzit prin căști. Mai întâi, acesta este comandantul batalionului. Cum am înnăbușit-o? De unde? De sus, a răspuns Kravtsov. Ce vreți să spuneți, de sus? Am urcat panta, le-am lovit flancul. O pauză lungă. Ați urcat panta cu un APC? Da, domnule. O altă pauză. Atunci ordon tuturor comandanților de vehicule să mi se prezinte imediat. Comandantul de batalion, majorul Gribov, stătea în mijlocul drumului. 5 comandanți de vehicule îl înconjurau. Kravtsov a fost ultimul care s-a apropiat. Locotenentul major Kravtsov, a spus el, primul vehicul. Gribov s-a uitat la el. Fața lui era posomorită. Ești în toate mințile? Da, domnule. Cine a luat decizia de a urca panta? Eu am luat-o, tovarășe major. Știți că BTR-70 nu este proiectat pentru ascensiuni montane? Da, domnule, acum știu, nu știam înainte. Gribov a făcut o pauză. Și dacă am fi căzut? Nu am căzut. Și dacă... Kravtsov a ridicat din numeri. Atunci am fi căzut. Dar nu am căzut. Gribov a clătinat din cap. Idioți. Sunteți cu toții niște idioți. S-a întors privind panta, cărarea pe care se târâse APC-ul. Se puteau vedea urmele, pietrele rupte, brazdele adânci din sol. Dar a funcționat, a spus el încet. Apoi s-a întors. Kravtsov, cine e mecanicul tău? Soldat Volkov. Unde e? În mașină. S-a răcit. Verifică motorul. Sună-l. Kravtsov a făcut un gest cu mâna. Andrei a ieșit din trapă, s-a apropiat și a stat în poziție de drepți. Soldat Volkov. Gribov s-a uitat la el evaluator. Conduceai mașina? Da, domnule. Unde ai servit? Germania, tovarăș major. Regiment de pușcași motorizați. Experiență în conducere? 1 an într-un APC. Înainte de armată am condus un tractor și un camion. Câți ani? 20. Gribov a chicotit. 20. Încă-ți mânjești mucii pe buze, dar ai ajuns unde nu orice locotenent colonel ar îndrăzni. Andrei a tăcut. Înțelegi că ai fi putut cădea? Înțeleg. Și tot ai intrat. Nu exista altă ieșire. Gribov a făcut o pauză. Bine, a spus el. Nu exista altă ieșire. S-a dat câțiva pași înapoi, s-a uitat la coloană, la transportoarele blindate arse, la răniții care erau încărcați într-o ambulanță. Victime, a spus el. Raport. Unul dintre comandanți a pășit înainte. Al 3-lea vehicul este complet distrus. Echipaj, 4 oameni uciși. Al 5-lea vehicul, avarii ușoare, un rănit. Al 6-lea vehicul, o gaură în lateral, 2 răniți. Al 7-lea vehicul, neavariat. Al 8-lea. Gribov a ascultat cu fața impasibilă. Când a terminat raportul, a întrebat. Câți morți? 5, tovarășe major. Răniți? 8. Gribov a dat din cap. Fără Kravtsov ar fi fost 20 de morți. Poate 30? Poate întreaga coloană? S-a întors către Kravtsov. Vă voi nominaliza pentru o decorație, pe dumneavoastră și mecanicul dumneavoastră. Nu e nevoie, tovarășe major, a spus Kravtsov. De ce? Ne-am făcut doar treaba. Treaba noastră, a repetat Gribov. Am urcat un munte într-un APC și asta e doar muncă. Da, domnule. Gribov a chicotit. Bine, dacă nu vreți, nu o voi face, dar o să țin minte. A făcut un gest cu mâna. Toată lumea la vehiculele voastre, plecăm în 10 minute. Curățați molozul, încărcați răniții, repede! Comandanții s-au împrăștiat. Andrei s-a dus la APC. Costin l-a ajuns din urmă. Ați auzit? A întrebat el. Au vrut să vă nominalizeze pentru o decorație. Am auzit. Kravtsov a refuzat. Idiotule! Andrei a ridicat din numeri. Poate că nu e idiot.
Au ajuns la vehicul, Andrei s-a urcat în trapă și s-a uitat la instrumente. Temperatura uleiului a scăzut la 90 de grade, normal. Presiunea este normală, motorul funcționa în gol, totul funcționa. Am îngăiat bordul, mulțumindu-i în tăcere mașinii. APC-ul rezistase, nu renunțase. Ajunsese unde nu trebuia și a scos pe toți. Pornește-l, a spus Krarovțov. Hai să mergem. Andrei a pornit motorul. Acesta a prins viață din prima încercare. Lin, cu încredere, coloana a pornit. Au condus mai departe prin defileu pe lângă cadavrele țărăneștilor de pe pantă, pe lângă APC-ul arse. Andrei a condus în tăcere, privind drumul, gândindu-se. 5 oameni muriseră. 5. Fiecare avea un nume, o familie, o casă. Acum dispăruseră. Și el era în viață. De ce? Norocul? Averea? Sau altceva? Nu știa. Știa un singur lucru. A făcut ce trebuia să facă și a funcționat. Dar cei 5 morți nu l-au lăsat să plece. În seara aceea, când coloana s-a întors la bază, Andrei le-a aflat numele. Sergentul Igor Beliaev, 24 de ani, din Saratov, căsătorit, 2 copii, a servit timp de 1 an și jumătate. Caporalul Mihail Zotov, 22 de ani, din Tula, necăsătorit, a servit timp de 1 an. Soldatul Valentin Kudriavtsev, 20 ani, din Novosibirsk, recrut, 5 luni în Afganistan. Soldatul Oleg Markov, 19 ani, din Penza, recrut, 3 luni în Afganistan. Soldatul Sergei Titov, 21 de ani, din Vladivostok, recrut, 7 luni în Afganistan. Andrei a stat lângă trupurile lor, acoperit cu o prelată, privind tăcut. Alții stăteau în apropiere, colegi, prieteni, comandanți. Nimeni nu a vorbit, au rămas tăcuți. Apoi a sosit preotul regimentului și a ținut o slujbă de pomenire, scurtă, secă, fără cuvinte inutile. Trupele au fost încărcate într-un camion și duse, vor fi trimise acasă în sicrie de zinc la părinții lor, către soțiile lor. Scrisorile au fost deja scrise, forme guvernamentale. A murit ca un erou în timpul datoriei internaționale, fără detalii. Andrei s-a întors la blindaj, s-a așezat pe blindaj și și-a aprins o țigară. Nu mai fumase niciodată, dar începuse aici, în Afganistan. Toată lumea fumează din cauza emoțiilor. Costin s-a apropiat. Te gândești la ei? A întrebat el. Nu te gândi la ei. De ce? Pentru că o să înnebunești. Am încercat, dar nu funcționează. Ori uiți, ori înnebunești. Andrei a tras un fum. Aș fi putut să-i salvez. Cum? Dacă aș fi intrat mai devreme, cu 1 minut mai devreme, ar fi fost încă în viață. Costia m-a clătinat din cap. Nu, nu așa funcționează. Nu ai fi putut să știi. Nimeni nu a putut. Au fost loviți de un lansator de grenade. A fost un accident. Tu sau eu sau Krovsov i-am fi putut lovi, dar au făcut-o. Nu contează. Nu contează. Indiferent ce a spus Costin, s-a așezat lângă el. Ascultă, războiul nu e șah. Nu poți calcula totul aici. Ai făcut ce ai putut. Ai scos coloana, ai salvat 100 de oameni. N-ai salvat 5, dar ai salvat 100. Andrei a tăcut. Ești un erou, a spus Costin. Știi? Un prost, dar un erou. Nu un erou. Sunt un erou. Nu vorbi mai mult, altfel o să devii prea arogant. Costin s-a ridicat și l-a bătut pe Andrei pe umăr. Hai să mergem să mâncăm. Cantina e deschisă încă o oră. Andrei s-a ridicat și l-a urmat. Cantina era gălăgioasă. Oamenii mâncau, vorbeau, râdeau, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Dar într-un colț, la o masă separată, stăteau soldații din al 3-lea vehicul. Cei care au supraviețuit au tăcut, holbându-se la farfuriile lor. Andrei a mirosit terciul, pâinea și ceaiul, s-a așezat la masă și s-a așezat lângă oase. Știi ce se spune? A întrebat el. Nu. Se spune că pot simți echipamente, ca un fel de clarvăzător. Prostii. Nu, serios, Kravtsov mi-a povestit despre asta. El spune, întotdeauna știi dinainte când o mașină se va strica, cu o zi sau 2 înainte. Poți simți? Andrei ridică din umeri. Eu ascult doar sunetul motorului, vibrația. Când ceva nu e în regulă, poți auzi, dar alții nu aud, nu știu, poate nu sunt atenți. Costin chicoti. Ești ciudat, Folcov, un simplu sătean la exterior, dar faci lucruri la care nimeni nu se așteaptă. Andrei își mâncă terciul, era fără gust și deja rece. Trebuia doar să fac ceva, spuse el. Să stai și să aștepți moartea nu e o opțiune. Bine. Asta e singura cale. Acționează. Nu gândi. Acționează. Au terminat de mâncat și au ieșit afară. Soarele apusese. Munții din jurul lor se înnegriseră.
Stelele se luminau pe cer, multe dintre ele, mai multe decât în sat. Andrei se uita la ei gândindu-se la casă, la mama, tatăl, sora, fratele lui. Îi era dor de ei. Încă 8 luni, apoi acasă, dacă supraviețuiește. A trecut o săptămână, coloanele se mișcau în fiecare zi. Kabul, Jalalabad, Bagram, marfă acolo, marfă înapoi. Au tras de 4 ori, au fost sub foc de mortar de 2 ori. Nu au lovit nicio mină. Noroc. Nu au existat victime. Andrei a condus APC-ul, a ascultat motorul, a urmărit drumul, s-a obișnuit cu el. Dar incidentul cu urcarea pantei nu le-a dat pace. Au vorbit, au discutat. Am auzit că Volkov a urcat muntele într-un APC. Serios? La 45 de grade de-a lungul unei cărări de capre. Dușmanov a doborât 20 dintre ei. Fără prostii. Un APC nu va merge acolo. A mers, toată lumea a văzut. Andrei a ascultat aceste conversații tăcut. Nu-i plăcea această atenție. Kravtsov a tăcut și el, dar într-o zi a spus: Volkov, te cheamă comandantul batalionului. De ce? Nu știu, du-te. Andrei s-a dus la cartierul general și a raportat. Gribov stătea la masă. În fața lui se aflau hărți, documente, un pachet de țigări. Stai liniștit, a spus el. Așează-te. Andrei s-a așezat. Gribov a aprins o țigară și s-a uitat la Andrei evaluativ. Povestește-mi despre urcușul acela, a spus el, în detaliu. Cum te-ai hotărât să-l urci? La ce te gândeai? Andrei a descris cum a văzut poteca, cum și-l amintea pe tatăl său, tractorul, poienile din pădure, cum și-a dat seama că nu exista altă ieșire. Gribov a ascultat și a dat din cap. Știai că transportorul blindat nu trebuia să meargă acolo? Nu, nu știam. Și dacă aș fi știut? Andrei a făcut o pauză. Nu știu. Poate că nu aș fi mers acolo sus. Poate că tot aș fi făcut-o. Gribov a chicotit. Răspunsul corect este: ignoranța este uneori o salvare. Și-a stins țigara. Ascultă, am vorbit cu superiorii, cu comandantul diviziei și am povestit despre tine. A fost interesat. De ce? Vrea să se întâlnească, să vorbească. Poate să te transfere la unitatea de antrenament pentru a instrui tineri mecanici. Andrei se încruntă. Nu vreau. De ce? Vreau să fiu aici cu Kravtsov și Costin. Suntem echipajul. Gribov dădu din cap. Înțeleg. Bine, le voi spune că ai refuzat. Se ridică. Ești liber să pleci. Andrei se ridică și ieși. Costin îl aștepta afară. Ei bine? Întrebă el. Ce voi ai? S-a oferit să mă transfere la antrenament. Și? A refuzat. Costin râse. Bine. Cine naiba are nevoie de mine? Suntem familie aici, un echipaj, având grijă unii de alții. Merseră spre APC. Vehiculul era parcat pe platformă, murdar și prăfuit. Blindajul avea zgârieturi noi, lovituri, urme de război. Andrei mângâie lateralul, mulțumindu-le din nou în tăcere. Acest vehicul îi scosese afară, se urcase unde nu ar fi trebuit și supraviețuise la fel ca ei. O săptămână mai târziu a venit ordinul, o nouă operațiune, defileul Panșir, o epurare. Gribov i-a adunat pe comandanți. Ascultați, a spus el, obiectivul este să traversăm defileul, să verificăm satele și să găsim și să distrugem depozitele de arme. 3 zile. A arătat spre hartă. Traseul este aici, prin trecătoare. Altitudinea este de 2000 de metri. Drumul este îngust. Sunt posibile ambuscade. Comandanții au schimbat priviri. Întrebări? A întrebat Gribov. Va exista sprijin? A întrebat unul dintre comandanți. Avioane la cerere, artilerie la bază. Dacă este cazul, chemați. Aveți recunoaștere? Da, se spune că sunt câțiva dușmani. Forțele principale au plecat spre sud, dar asta nu este sigur. S-a uitat la Kravtsov. Kravtsov, tu conduci coloana. Primul vehicul este al tău. Mecanicul tău, Volkov, este aici. Da, domnule. Bine, îl putem folosi dacă se întâmplă ceva. Kravtsov a dat din cap. Gribov a rulat harta. Plecăm mâine la ora 6. Pregătiți-vă. Comandanții s-au împrăștiat. Andrei a auzit despre operațiune de la Kravtsov. Defileul Panșir în seara asta, a spus din nou Kravtsov. Eram deja sub foc acolo. Trag mereu în noi acolo. E teritoriul lor. Andrei a dat din cap. Ai verificat mașina? Am făcut-o. Am schimbat uleiul, filtrele, am verificat șasiul. Totul e în regulă. Bine. Kravtsov și-a aprins o țigară. Ascultă, Volkov, dacă se întâmplă ceva, dacă e o altă ambuscadă, știi ce să faci? Urcă-te pe munte. Kravtsov a chicotit. Nu neapărat. Principalul lucru e să nu intri în panică. Gândește-te. Capul tău funcționează. Ai dovedit-o. Andrei a dat din cap. Au stat în tăcere fumând, privind munții. Ție frică? A întrebat Kravtsov. Mie mi-e frică.
Și mie mi-e mereu frică, dar îmi fac treaba. Și fă-o și tu, va fi bine. S-au ridicat și au mers pe drumurile lor separate. Andrei s-a dus la culcare, nu a putut adormi mult timp. Se gândea la ziua de mâine, la munți, la dușmani, la faptul că trebuia să-și asume din nou riscuri. Dar nu avea de ales. Asta e muncă, asta e război. Era ora 6 dimineața, coloana era aliniată la porțile bazei. 12 transportoare blindate, 3 tancuri, 5 camioane. Andrei stătea la comenzi așteptând comanda. Krovtsov stătea în turelă verificând radioul. Primul vehicul în contact, al doilea în contact, al treilea în contact. Toată lumea s-a raportat. Coloana va fi gata de acțiune, spuse Gribov la radio. Hai să ieșim. Porțile s-au deschis. Transportorul blindat principal al lui Andrei a ieșit primul. Ceilalți au urmat. Coloana a ieșit pe șosea și a virat spre nord, spre munți. Soarele răsărea, căldura se lăsa. Andrei conducea, privind drumul, ascultând motorul. Totul mergea lin, niciun sunet străin. Bine. Au condus timp de o oră, 23. Drumul traversa câmpia, apoi începea să urce în munți. Un drum șerpuitor, o panglică îngustă de asfalt. O stâncă în stânga, o prăpastie în dreapta. Familiar. Andrei încetini. Viteza a scăzut la 20 de kilometri pe oră. Atenție, spuse Kravtsov. Sunt căderi de pietre aici. Am înțeles. Urcară mai sus. Aerul devenea mai rece, mai rarefiat. Motorul funcționa mai tare, nu era suficient oxigen. Andrei compensă adăugând benzină. Încă o oră. Au ajuns la trecătoare. Altitudinea era de 2000 de metri. Priveliștea se deschidea uluitoare. Munți în toate direcțiile, vârfuri, creste, chei, frumos și periculos. Stop, spuse Kravtsov. Stop. Andrei frână. Kravtsov privi prin binoclu. Înainte, la drumul care ducea mai jos. Ce vezi? Întreba Andrei. Nimic. Încă nimic. Kravtsov coborâ binoclul. Hai să mergem, încet. Andrei porni. Drumul a început să coboare. O coborâre abruptă. Trebuiau să frâneze constant. 5 kilometri, 10. Au coborât într-un defileu, îngust, stânci înalte, abrupte de ambele părți. Râul de desubt, noroios și cu curgere rapidă. Drumul mergea de-a lungul râului. La aproximativ 50 de metri de apă, Andrei conducea APC-ul privind încordat în jur. Acesta este locul perfect pentru o ambuscadă. Kravtsov, a spus Costin, nu-mi place. Nici mie, prea liniște. Știu. Au mai mers 1 kilometru, liniște, doar vuietul motoarelor și plescăitul râului. Încă 1 kilometru. Și apoi, Kravtsov a văzut. Stați-vă, a strigat el. Toată lumea se oprește. Coloana s-a oprit. Ce? A întrebat Andrei. Pe drumul din față, vedeți? Andrei s-a uitat atent. La aproximativ 200 de metri în față, drumul era blocat. Bușteni, pietre, saci, moloz. La dracu, gâfâi Costin. Înapoi, strigă Kravtsov la radio. Toată coloana, întoarce-te! Dar era prea târziu. Un alt vuiet se auzi din spate. Explozii, căderi de pietre! Drumul era blocat, o capcană de ambele părți. Și apoi au început să tragă de sus, de pe ambele pante. Gros, dens, gloanțele loveau blindajul. Costin deschise focul. Tancurile își întoarseră turelele și începură să tragă obuze fragmentate explozive în pante. Vehiculele de luptă ale infanteriei au tras și ele cu tunurile lor automate de 30 de milimetri. Vuietul era incredibil, dar soldații nu se opriră. Tragea metodic de sus. Ne vor ucide pe toți, strigă Costin. Trebuie să plecăm. Unde? Răspunse Kravtsov. Nicăieri. Andrei privi pante căutând o ieșire în stânga. O stâncă abruptă, nicio cale de urcare. În dreapta o pantă mai lină, cam 45 de grade, poate 50. Calea era vizibilă, îngustă, șerpuitoare în urcare, exact ca atunci. S-a uitat la instrumente. Motorul funcționa normal, temperatură, presiune, turații, vehiculul era gata. Tovarășe locotenent major, a spus el. Ce? Kravtsov era supărat. Putem încerca din nou? Kravtsov s-a uitat la pantă, apoi la Andrei. Vorbești serios? Serios. Volkov, am avut noroc data trecută. Poate că nu vom avea noroc de data asta. Poate, dar vom muri cu toții aici. Kravtsov a tăcut aproximativ 5 secunde, în timp ce exploziile bubuiau în jurul lui. Gloanțele bubuiau și oamenii țipau. Un alt APC a explodat în spatele lui. Flăcările au izbucnit. Hai să mergem, a spus Kravtsov. Andrei a virat brusc APC-ul spre dreapta, spre pantă. Toate vehiculele mă urmează, a strigat Kravtsov la radio. Cine poate să mă urmeze, urcăm panta.
Sunteți nebuni?" a răspuns vocea cuiva. Asta e sinucidere." Stai și mori," a lătrat Krovtsov. Venim." A comutat la interfon. Volkov, hai!" Andrei a accelerat la fund. APC-ul s-a clătinat pe marginea drumului. A derapat de pe șosea pe stânci, s-a înclinat și s-a îndreptat. Roțile din față au găsit urma. Vehiculul și-a ridicat botul și a început să urce. 10 metri, 20. Pietre au zburat de sub șine, au bubuit și au plouat. 30 de metri. Vuietul unui motor s-a auzit din spate. Un alt APC a urmat. Un al doilea vehicul. Vine după tine, a strigat comandantul la radio. Și al treilea, al patrulea. 5 vehicule, 5 APC-uri au urcat panta în șir indian, unul după altul. Andrei nu s-a uitat înapoi, ci doar înainte, la potecă, la stânci. 40 de metri. Unghiul s-a abrupt. APC-ul a încetinit. Șenilele alunecau. Haide, a strigat Krovtsov, nu te opri. 50 de metri. Drumul a virat la stânga, o curbă bruscă. Andrei a întors volanul. APC-ul a luat curba de pe margine. Șina din dreapta a târnat deasupra prăpastiei. O secundă, 2, apoi a prins. Vehiculul s-a întors pe drum. 60 de metri. Gloanțele au început să bubuie de sus. Bucătarii au observat și și-au îndreptat focul. Costin a tras înapoi în rafale scurte, în sus pe pantă. Îi văd, a strigat el, cam 80 de metri la dreapta. Câți? Mulți, 20, poate mai mult. 70 de metri. Motorul a urlat. Temperatura uleiului a crescut ușor. 100 de grade, 110. Supraîncălzire, a strigat Andrei. Nu-mi pasă, a răspuns Krarovtsov. Împingeți! 80 de metri. O grenadă a explodat la 3 metri la stânga. Șrapnelul a lovit blindajul. Încă una la dreapta, mai aproape. Lansatoare de grenade, a strigat Costin. A întors turela și a tras o rafală lungă. Trasoarele s-au ridicat. Cineva a strigat. Acolo sus, în felul tău, dă-mi-l! Focurile de armă s-au intensificat. 90 de metri. Calea a ieșit într-o zonă mică și plană, de aproximativ 5 pe 5 metri. Uite, a strigat Krovtsov, oprește-te! Andrei a frânat. APC-ul s-a oprit. Motorul funcționa la maxim. Fum negru ieșea din țeava de eșapament. Costin, hai! A strigat Krovtsov. Apă pe ei! Costin a întors turela spre dreapta. Acolo, la aproximativ 50 de metri distanță, în spatele stâncilor, erau vizibile pozițiile dușmanilor. A deschis focul cu o rafală lungă care a durat aproximativ 10 până la 15 secunde. 14 gloanțe incendiare perforante de milimetru și jumătate, 1000 de metri pe secundă. Stâncile au explodat, șrapnelul a zburat, praful s-a înălțat. Cineva a strigat acolo sus în poziții. Loviți, a strigat Costin. Văd 3, aleargă. Haideți, nu-i lăsați să scape. Costin a tras rafale scurte. Exact, unul a căzut, apoi celălalt. Al treilea a continuat să alerge, dispărând în spatele unei stânci. Un al doilea vehicul s-a târât în spatele lor și s-a oprit alături. Ce facem? A strigat comandantul său. Înainte, a răspuns Krovtsov. Cam, împingeți! Andrei a apăsat accelerația. APC-ul s-a deplasat peste platformă spre pozițiile dușmanilor. 50 de metri, 40, 30. Costin a continuat să tragă. Cartușele de obuze au căzut pe blindaj, zângănind. 20 de metri. Dușmanii au ripostat. Gloanțele au lovit blindajul frontal, au țâșnit scântei. 10 metri. Țineți-vă bine, a strigat Andrei. APC-ul s-a izbit de adăpostul de piatră cu 30 de km pe oră. Impact. Bubuit. Pietre au zburat. Vehiculul a trecut prin el și a sărit pe cealaltă parte. Cadavre, arme și sânge zăceau sub trepte. Stați-vă, a strigat Krovtsov. Andrei a frânat și s-a uitat înapoi. Adăpostul distrus era în spatele lui. 5 sau 6 cadavre nemișcate. Al doilea grup, a strigat Costin, cam la 100 de metri la stânga. Andrei a întors APC-ul și a condus la stânga. Al doilea vehicul l-a urmat, iar al treilea s-a târât și el. 3 APC-uri în șir indian de-a lungul crestrei. O altă poziție se afla în față. Soldații trăgeau de acolo, în coloană. Nu au observat 3 vehicule blindate care se tărau în spatele lor. Trageți cu toată lumea, a comandat Krovtsov. 3 mitraliere au deschis focul simultan. Vuietul era atât de puternic încât era asurzitor. Bloanțele trasoare zburau asupra poziției cu sutele, miile. Soldații se grăbeau. Unii au tras înapoi, alții au fugit, alții au căzut. În 30 de secunde, totul s-a terminat. Liniște. Doar vântul șuierător și zumzetul metalului încins al țevilor mitralierelor. Al treilea grup, a strigat Costin. La dreapta, pe marginea prăpastiei, departe, cam la 300 de metri.
Krovtsov s-a uitat prin binoclu. Văd vreo 10 oameni trăgând în jos. Vom ajunge acolo? Hai să încercăm. Andrei a apăsat pedala de accelerație. APC-ul a înaintat mai departe pe creastă, de-a lungul pantei. Drumul era denivelat, pietrele erau pline de gropi și împrăștiate. APC-ul a sărit, s-a clătinat, dar s-a târât înainte. 200 de metri, 150. Bucătarii au observat și și-au îndreptat focul. Gloanțele au lovit blindajul cu putere. Costin a răspuns. Rafale de 5, 7 focuri. 100 de metri. O grenadă a explodat în fața APC-ului. Pământul s-a ridicat. Andrei a condus în jurul craterului. 80 de metri. O altă grenadă la dreapta. Șrapnelul a lovit lateralul. 60 de metri. Haideți, a strigat Krovtsov. Hai să ne apropiem. Nu vor avea timp să-și reîncarce lansatoarele de grenade. Andrei a apăsat pedala de accelerație până la capăt. APC-ul a țâșnit înainte. 40 de km pe oră peste stânci, de-a lungul crestei. Aproximativ 40 de metri. Costin a tras fără oprire. Țeava strălucea roșu aprins. 30 de metri. Soldații au alergat și-au aruncat armele și-au urcat în fugă panta. 20 de metri. Stați, a strigat Krovtsov. Destul, lăsați-i să fugă. Andrei a frânat. Batalionul s-a oprit. Andrei s-a uitat la instrumente. Temperatura uleiului era de 130 de grade, critică. Presiunea scădea. Turațiile creșteau brusc. Tovarășe locotenent major, a spus el. Motorul se stinge. Cât va mai rezista? Nu știu, 10 minute, poate mai puțin. Krovtsov a înjurat. Bine, stai aici, lasă-l să se răcească. A luat radioul. Întreaga coloană este primul vehicul. Pantele sunt libere. Repet, pantele sunt libere. Soldații s-au retras. Puteți merge mai departe. Curățați molozul. S-a auzit un șuierat în căști. Mai întâi, sunt comandantul batalionului. Confirmați. Focul a încetat. Începem să curățăm. Am primit. Krovtsov s-a uitat în jos, la drum. Coloana se afla jos. 3 transportoare blindate ardeau. Fumul negru se ridica spre cer. Oamenii alergau stingând incendiile, scoțând răniții. Câți am pierdut? A întrebat Costin încet. Nu știu, a răspuns Kravtsov. Dar fără noi ar fi fost mai mulți. Andrei stătea la comenzi uitându-se la instrumente. Temperatura scădea încet, la 120. Presiunea se stabilizase, turațiile erau normale. Mașina a rezistat. Încă o dată, am încheiat bordul. Bravo, a spus el încet. Ești bun, ești rezistent. Costin a sărit de pe turelă, s-a așezat pe blindaj și și-a aprins o țigară. A doua oară, a spus el, a doua oară când o faci. Da, a spus Andrei. Crezi că o să creadă? Când ajungem acasă, le vom spune, nu o să creadă. Vor spune minți, dar nu vor urca muntele, să nu creadă. Costin a tras un fum. Ești ciudat, Volkov, nu te lauzi, nu ești mândru, faci imposibilul și taci. Andrei a ieșit din trapă și s-a așezat lângă Costin. De ce să fii mândru? A spus el. Oamenii mor acolo jos. Uite. A arătat spre drum. 3 transportoare blindate care ardeau. Oameni în jurul lor. Unii zăceau nemișcați pe jos, acoperiți cu pelerine de ploaie. Nu i-au salvat, a spus Andrei. Din nou, nu i-au salvat pe toți. Costin a tăcut. Kravtsov a coborât din turelă și s-a oprit lângă el. Ascultă, a spus el. Ai făcut ce ai putut, mai mult decât ai putut. Fără tine întreaga coloană ar fi ars. 100 de oameni, înțelegi? 100. Și câți au murit? A întrebat Andrei. Kravtsov a făcut o pauză. Nu știu, vom afla când vom coborî. Au stat în tăcere, fumând, privind în jos. Curățau molozul de dedesubt. Buldozerul a dat la o parte pietrele. Un camion a oprit. Oamenii încărcau bușteni. Au trecut 20 de minute. Radioul a prins viață. Primul vehicul este al comandantului batalionului. Molozul a fost curățat. Puteți coborî. Am primit, a răspuns Krovtsov. S-a uitat la Andrei. Hai să coborâm. Hai să mergem. Andrei s-a urcat în trapă și a pornit motorul. Nu a pornit imediat, doar la a doua încercare. Neuniform, cu un gâfâit. Încă trăiești? A întrebat Krovtsov. Vii, dar abia respiră. Ar trebui să te ducă la bază. Andrei a băgat vehiculul în viteză. Transportorul blindat de trupe a pornit încet pe potecă. Coborârea s-a dovedit mai dificilă decât urcarea. Vehiculul era greu, 8 tone. Frânele erau fierbinți și scoteau fum. Andrei a frânat cu grijă, ușor. A frânat și motorul, schimbând vitezele. Au coborât târât timp de o jumătate de oră, ajungând în cele din urmă la drum. Coloana aștepta. Gribov stătea lângă vehiculul său. Fața îi era înnegrită de funingine. Tunica îi era ruptă la mânecă. Kravtsov s-a apropiat și a raportat. Locotenent major Kravtsov, pantele sunt libere.
Inamicul a suferit pierderi și s-a retras. Gribov l-a privit lung în tăcere, apoi a spus: "Formalitatea la o parte." A pășit înainte și l-a îmbrățișat pe Kravtsov. "Mulțumesc," a spus el încet. "Ne-ați salvat pe toți." Kravtsov a rămas nemișcat. "Nu eu, tovarășe major, ci mecanicul meu, Volkov." Gribov l-a lăsat pe Kravtsov și s-a uitat la transportorul blindat de trupe. Unde este? În mașină. Sunați-l. Kravtsov a făcut un semn cu mâna. Andrei a coborât. S-a apropiat și a stat în poziție de drepți. "Soldat Volkov." Gribov l-a privit evaluativ cu respect. "Stai liniștit," a spus el. Andrei și-a coborât mâna. Gribov i-a întins-o pe a lui. "Mulțumesc, soldat." Andrei i-a strâns mâna ferm. "Mi-am făcut doar treaba, tovarășe major." "Munca dumneavoastră a salvat 90 de oameni astăzi." Andrei a tăcut. "O pierdere," a spus Gribov. 3 transportoare blindate distruse, 13 oameni uciși, 21 răniți. E mult, dar fără tine am fi murit cu toții." A făcut un pas înapoi. "Te voi recomanda pentru o distinție, Ordinul Steaua Roșie." Și nu îndrăzni să refuzi. Andrei a dat din cap. "Nu voi refuza, tovarășe major." Gribov a rânjit. "Bravo, ești liber să pleci." Andrei s-a întors la transportorul blindat. Costin stătea pe blindaj rânjind. "Ai auzit? Îți vor da un ordin." "Am auzit. Acum ești oficial un erou." Andrei s-a așezat lângă el. "Nu vreau să fiu un erou. E prea târziu acum." Au stat în tăcere, coloana se pregătea de mișcare, răniții au fost încărcați în ambulanțe, morții într-un camion. 13 oameni erau acoperiți cu prelată, fiecare avea un nume, o familie, o casă. Acum dispăruseră. Andrei a închis ochii, obosit, foarte obosit, nu fizic, ci mental. Războiul îi secătuia puterile în fiecare zi, în fiecare oră. Cât mai va dura? 8 luni, dacă ar fi supraviețuit atât de mult. Coloana s-a întors la bază seara. Andrei a parcat transportorul blindat și a oprit motorul. S-a amuțit ușurat. "Sunt obosit. Odihnește-te," a spus Andrei. "O meriți." A ieșit din trapă. Îi cedeau picioarele, îl dureau spatele, îi tremurau mâinile. Costin sărise deja jos și stătea în apropiere. "Hai să mergem să luăm ceva de mâncare." "Du-te, vin mai târziu." "Ești sigur?" "Da." Costin a plecat. Andrei a rămas, s-a așezat pe blindaj și și-a aprins o țigară. Soarele apunea, munții erau negri, cerul era roșu, frumos. S-a așezat și s-a gândit la cei 13, la cei pe care nu i-a salvat, la cei 90 pe care i-a salvat. Ce diferență avea mai multă, 13 morți sau 90 salvați? Nu știa. Știa un singur lucru, făcea ce putea și trebuia să accepte. Kravtsov s-a apropiat și s-a așezat lângă ea. "La ce te gândești?" "Despre morți." Kravtsov dădu din cap. "Și eu mă gândesc la asta. De fiecare dată după fiecare bătălie. Și știi ce? Nu devine mai ușor. Niciodată. Niciodată. Pur și simplu te obișnuiești, înveți să trăiești cu asta." Au stat în tăcere. "Ești un soldat bun, Volkov," spuse Kravtsov. "Unul dintre cei mai buni pe care i-am văzut." "Mulțumesc." "Și un om bun." "Asta e mai important." Andrei își stinse țigara. "Cât durează până ești externat?" "O lună, apoi acasă." "Unde?" "Moscova. Soția și fiica mea sunt acolo." "Norocos!" Kravtsov rânji. "Da, norocos." Se ridică. "Hai să mergem să cinăm, să bem pentru morți și vii." Andrei se ridică și îl urmă. Au trecut 7 luni. Andrei a mai pilotat 42 de zboruri. A fost împușcat de 15 ori. A lovit o mină de 2 ori. Mașina a fost avariată, dar a scos-o. Nu a mai urcat muntele. Nu era nevoie. Kravtsov s-a dus acasă pentru demobilizare. Și-au luat rămas bun, s-au îmbrățișat și au promis că își vor scrie. Noul comandant, capitanul Morozov, tânăr, 30 de ani, inteligent, precaut, Era mai calm cu el, mai puțin risc. Costin fusese rănit în martie, o bucată de șrapnel în umăr. L-au trimis la spital. S-a întors 2 luni mai târziu. Cicatricea a rămas. Andrei a fost decorat cu Ordinul Steaua Roșie în octombrie. O mică ceremonie. Formația, discursul comandantului diviziei, scurt și sec. I-au prins steaua de tunică și i-au strâns mâna. Andrei a stat în poziție de drepți, simțind greutatea metalului pe piept. 13 morți, 90 salvați. Pentru cine era această distincție? Pentru cei vii sau pentru cei morți? Nu știa. Știa doar că o va purta tot restul vieții, în memoria celor pe care nu i-a salvat și a celor pe care i-a salvat.
Mai 1985, ultima lună. Andrei a numărat zilele. 28, 27, 26, încă puțin. Apoi acasă, la mama lui, la tatăl său, la sora lui, în sat, în pădure, la râu. Visa la asta în fiecare noapte și se temea că nu va mai trăi să o vadă, că această ultimă călătorie va fi și ultima lui. Se întâmplă, oamenii mor des în ultima lună. Încerca să nu se gândească la asta. Și-a făcut treaba, a condus APC-ul, a ascultat motorul. 20 de zile, 15, 10, ultima călătorie, Kabul. Dus-întors, fără incidente, liniște, calm. S-au întors la bază seara. Gata, Volkov, a spus Morozov. Ești liber. Mâine zborul spre casă. Andrei a dat din cap, a coborât din APC și a mângâiat blindajul pentru ultima dată. Mulțumesc, a spus el încet. Pentru tot. Costin s-a apropiat de el și l-a îmbrățișat. Pa, frate. Îmi vei scrie și mie? O voi face. Au stat în tăcere o vreme, apoi au mers fiecare pe drumul lui. Andrei s-a dus la cazarmă și și-a adunat lucrurile. Niște uniformă, lenjerie intimă, scrisori de la mama lui și o medalie într-o cutie. Roșie, de catifea. A deschis cutia și s-a uitat la stea. Metal auriu, e-mail roșu. O seceră și un ciocan în centru, grele, reci. A închis cutia, a pus-o în geanta de voiaj și s-a dus la culcare. Ultima lui noapte în Afganistan. Dimineața. Aerodromul Bagram. Avionul An-12 era parcat pe pistă. Motoarele funcționau. Andrei a urcat treptele și a intrat. Cabina era plină, soldați demobilizați, cam 60 la număr. Toată lumea era fericită, râdea și spunea, acasă, în sfârșit acasă. Andrei s-a așezat lângă fereastră și s-a pus centura. Avionul a pornit, a coborât pe pistă, a prins viteză și s-a decolat. Andrei s-a uitat pe fereastră. Jos erau munți, vârfuri, chei, drumurile pe care condusese. O parte din viața lui a rămas acolo jos. Un an, 365 de zile. 5 au murit prima dată, 13 a doua, 90 salvați. Și va aminti pe toți, vii și morți, pentru tot restul vieții. Avionul urca, munții se micșorau. Apoi Andrei a închis ochii. Asta e, s-a terminat. A supraviețuit. Amintiți-vă, la început am vorbit despre 4 minute, despre 20 de mujahedini, despre un transportor blindat care urca muntele. Acum știți cum a fost. Soldatul Andrei Volkov, 20 de ani, mecanic șofer, soldat obișnuit, a făcut ceea ce era imposibil. De 2 ori a salvat peste 100 de oameni, a primit ordinul Steaua Roșie. S-a întors acasă, în satul Krasny Lug, din regiunea Vologda. A lucrat ca șofer de tractor, ca și tatăl său, apoi ca șofer în industria forestieră și s-a căsătorit. Au avut 2 copii, un fiu și o fiică. Rare ori vorbea despre război. Doar uneori, când bea ceva, cu cei care erau și ei acolo. A păstrat ordinul într-un dulap, într-o cutie. Îl scotea o dată pe an, de ziua victoriei. Îl punea, mergea la un meeting, apoi îl scotea, îl punea la loc. A trăit până la 63 de ani. A murit în 2027, în liniște, în somn, din inimă. A fost înmormântat în cimitirul satului lângă tatăl și mama sa. Pe monument este o fotografie, un tânăr, în uniformă militară, cu ordinul pe piept și inscripția, Andrei Volkov, unul dintre cei care au făcut imposibilul. Fiul său, Dimitri, păstrează ordinul, îl arată nepoților săi, povestește cum bunicul său s-a târât pe un munte într-un transportor blindat de-a lungul unei cărări de capre sub foc și a salvat 100 de oameni. Nepoții ascultă cu ochii mari. Bunicule, e adevărat? E adevărat. Și cum a urcat transportorul blindat pe munte? Nu ar fi trebuit. Nu ar fi trebuit, dar bunicul nu știa. Și ce dacă? Și a urcat pentru că nu exista altă cale. Nepoții tac, gânditori. Apoi cineva întreabă, îi era frică bunicul tău? Dimitri se uită la fotografia tatălui său, la fața lui tânără, la ochii lui gri. Îi era frică, spune el, foarte frică, dar a făcut-o pentru că a trebuit. Nepoții dau din cap, nu înțeleg încă. Vor înțelege mai târziu, când vor crește mari, că adevăratul curaj nu este absența fricii, ci acțiunea în ciuda ei. Sunt 4 minute sub foc într-un transportor blindat de trupe, târându-se unde nu ar trebui. Sunt 20 de mujahedini, 90 au salvat vieți. Este memoria celor pe care nu i-a salvat și recunoștința față de soartă pentru cei pe care i-a salvat. Andrei Volkov nu se considera un erou. Era un soldat obișnuit care își făcea treaba, dar munca lui a salvat 100 de oameni, iar acesta este cel mai important lucru.